Am revenit, dragi telespectatori, în ultima parte a emisiunii București aproape de tine. Dacă mă vedeți un pic că zâmbesc, nu o zâmbesc pentru că spiritele sunt un pic încinse. Și asta este foarte bine până la urmă, pentru că trebuie să existe și afirmații și păreri pro și contra. Înainte de a-i da cuvântul domnului Răcănel, pentru că în pauză spunea că are ceva de spus, am să vă rog, domnule profesor, să continuăm cu ce aveați dumneavoastră de spus. La întrebarea dacă suntem pregătiți, noi am spus că suntem pregătiți pentru a conduce Uniunea Europeană 6 luni și am dat un exemplu că însă Societatea Civilă ADER și Federația Societății Civile Românești au făcut propuneri în domeniul sănătății, domeniul în care m-au delegat pe mine, am făcut aceste propuneri pentru ca să fie prezentate în Uniunea Europeană și implementate, dacă putem spune așa. O a treia propunere ține cont de descoperirile științifice medicale extraordinare pe plan mondial, de care deocamdată suntem cam departe, le știm, ceea ce e foarte bine, dar până la implementarea lor mai este ceva. Și atunci, pentru a reduce acest decalaj, am mai spus, nu, că s-au distrus instituții, inclusiv Cantacuzino, tot, și atunci acolo se făcea cercetarea. Și atunci unde o mai facem? O facem în clinici, dar nu e același lucru. Nu e același lucru. Și atunci, după modelul ULAI, laserului, care este un proiect european, implementat la Măgurele, lângă București, un centru de excelență în cercetarea medicală, este a treia propunere care am făcut-o, axat pe medicina moleculară, pe studiu ADN-ului și cu țintă specială pe editarea genetică, care are în obiectiv multe realizări medicale, printre care controlarea prin tratament a unei mari părți din cancere, a unor infecții severe, cum este infecția HIV-SIDA, și altele și altele, a bolilor genetice, nu? Și care deja experimental s-au rezolvat. Și acest centru, dacă se poate, să fie implementat în București, dar participă, bineînțeles, acolo, toate țările Uniunii Europene. Toate țările Europene, nu numai prin fonduri, ci și prin cercetători. Cere noi de la reprezentanții guvernului, respectiv de la doamna ministru a sănătății, să promoveze în Uniunea Europeană, în urmă, dacă din punct de vedere al societății civile, care suntem aici la dumneavoastră în emisiune. Dacă mă întrebați pe mine, ca simplu cetățean acum, nu ca jurnalist, cred că ceea ce aș cerut dumneavoastră din punctul ăsta de vedere nu este nimic deplasat și normal ar trebui să se întâmple. Deci nu cred. Spuneați mai devreme de Măgurele și acum am să-mi permit să vă dau un exemplu apropo de celebrul laser și o să vă las după aceea să-mi spuneți dacă considerați că este cinstit sau nu. A existat o echipă de oameni care au dezvoltat un astfel de proiect foarte important, format din români, francezi și, mi se pare că, englezi, ceva de genul acesta. S-a dat premiul Nobel pentru fizică. Cel care l-a luat a fost francezul și nu s-a pomenit de partea română. Cum vi se pare acest lucru? Păi asta e în tradiția negativă. Păi gândiți-vă la Paulescu, care primul care a inventat premizele pentru insulină și care au fost luate de alții, nu mai vreau să le spun numele. Și multe altele care au fost. Și Niels Bohr, nu? A luat modelul de atomului de hidrogen, protonul de hidrogen, când trebuia să-l ia. Și aici un român a fost implicat de la Iași. Știți? Știu. Deci, ni se întâmplă. Din asta ni se întâmplă, pentru că asta ni se întâmplă și pentru că noi înșine ne subestimăm și nu ne apărăm în afara țării, cum a spus domnul Cojocaru, pornind de la lucrurile mărunte până la cele mai importante. Din păcate. Din păcate. Aveți o părere contra? O am mai multe păreri contra. Vă rog. Nu de dragul de a le avea contra. Știu. Noi le supunem analizei celor care ne privesc și a dumneavoastră și a celor care au capul necesar și a celor care trebuie să pună în practică, să ia aminte de ce le spunem. Că nu se știe cine are dreptate, spuneam noi mai devreme. Nu sunt de acord cu domnul profesor. Pentru că trebuie să fim mai răspicați, dânsul e prea diplomat. Nu a primit premiul Nobel. S-ar putea, că astea sunt remarci și nu putem da calificative de ce sau de... Sincer vorbind acum, dacă vrem să fim echidistanți. Poate chiar francezul a fost cel mai bun. Dar din practica lucrurilor de ultimilor 30 de ani și a ceea ce s-a întâmplat în România, a faptului că noi suntem chiar o țară ocupată, nu mă surprinde că premiul Nobel a luat chiar și unul care nu-l merita. Nu știu, repet. Aici vorbim dacă da sau nu. Dar nu mă surprinde. Atâta timp cât zilele acestea
se dă bătălia Rusia-America pe gazele românești, de fapt pe gazele care dă mai mult, dă rusul sau dă americanul, atâta timp cât noi suntem în vizorul lor, atâta timp cât resursele naționale nu mai există și noi nu mai suntem pe nicăieri, cât personal a fost observator la congresele mondiale din ultimii 3 ani de petrol, gaze și recent la proiectele dunărene, la Viena, Sofia și pe unde, pe la Ministerul de Externe pe aici, și am văzut că nu avem reprezentanți care să spună clar, răspicat, reprezentanților Uniunii Europene să apere interesele poporului român și ale noastre, pentru că noi de asta îi trimitem acolo, vă spun, frați români, suntem total nepregătiți să fim la Uniunea Europeană. Vom reuși și sperăm să reușim, numai dacă cu toții vom ajuta în această scurtă perioadă, pentru că lunile trec fantastic de repede, trec foarte repede, iar noi îmi notam aseară la toate emisiunile televiziune de care vorbea dânsul și am să revin și aici, de ce nu sunt de acord, cum puneți problema. Pentru că noi trebuie să punem problema răspicat, nu mai e timp de pierdut. Ne trece generația noastră. Trebuie să pregătim tineretul de care trebuie să vorbim și vă spun ce s-a întâmplat la gala studenților români de pretutinde, premiaților români de pretutinde de la sala nouă a Politehnicii de acum 2 zile, unde au lipsit cu desăvârșire reprezentanții guvernului și ai președinției, care erau de fapt toți acolo când au avut nevoie de voturi. Se aducă la votare și care i-au votat de sunt acolo unde sunt. Atâta timp când nu avem autostrăzi, atâta timp când se minte în continuare, spune că facem 118 km, dar noi, de fapt, într-un an de zile, la anul facem, dacă facem vreo 50. Atâta timp când cele 4 sau 5 stadioane care trebuie să fie gata pentru fotbalul european, că știți foarte bine, 20, da. Unele dintre ele au început să fie dărâmate ca să fie reconstruite. Sunt la stadiu de proiect. Atâta timp gazele, petrolul și energia sunt în mâna altora și când noi ieri sau alte ieri am importat 1400 de megawați, atenție, mi-a spus colegul meu Tudor Popescu, care pe toate emisiunile astea de televiziune și atrage atenția populației unde ne bagă nemernici ăștia care ne reprezintă, am ajuns noi cu energie solară, energie regenerabilă, fotovoltaică, panouri, etc., cu energie de termocentrale, cu nucleară. Am ajuns să importăm acum 2 zile 1400 de megawați. Prețurile vor crește vertiginos, iar cine va fi suferindu-l? Poporul, clientul. Deci eu zic că nu suntem pregătiți și vom merge în continuare spre sărăcia pe care ne-au afundat unii sau alții. Și încă ceva, a fost ziua de ieri, a fost ziua recordului României din timp de 30 de ani al cursului valutar. A ajuns leu cel mai scump, 4,6, cel mai prost, adică din punct de valorii lui. Așa față de euro, 4,668 și așa mai departe. Asta arată unde suntem. Nu trebuie să fim optimiști. Trebuie să ne mobilizăm de așa natură ca împreună să reprezentăm interesul național și împreună cu cei care ne-a dat Dumnezeu sau cine ne-a dat, că nu ne-a dat Dumnezeu, că Dumnezeu ne dă mai buni, în mod normal, să trecem acest hop al președinției României la Uniunea Europeană. Proiectele dunărene sunt încasate de firme de transfer de tehnologie și altele de consultanță din Germania și Austria, care, în mod normal, sunt alocați banii pentru România. Nici nu știm câți bani ni s-au luat fără să știm. Nu ține nimeni nicio evidență. Aici este problema. Uitați-vă că nu sunt de acord cu domnul profesor, dar da, fără unitate și fără conlucrare, nu vă reuși. Dați drept la replică. Vă rog, vă rog. De fapt, nu la replică, cât la o completare pe domnul Răcanel, care este specialist în energetică. Eu nu sunt deloc specialist în energetică, dar când a spus că, într-adevăr, se luptă pe gazul nostru din Marea Neagră rușii și cu americanii, aș vrea să-i spun că la fel se luptă și austriecii și ungurii. Dacă conducta se termine, să ajungă până în Austria sau să oprească în Ungaria, distribuie ei mai departe. Bravo. Dar unde sunt românii? Ia să-i întrebare așa. Exact, bravo, domnule. Păi, asta e o problemă. Așa trebuie să discutăm. Păi, exact. Vreau să vă mai dau un exemplu, apropo că ați adus în discuție leul. Vă aduc o scurtă istorie. Undeva până în 1867, știți care a fost cel mai puternic leu românesc? Păi leu românesc. Este singurul moment în care acest leu despre care discutăm noi, moneda românească, a fost cea mai puternică din toate timpurile. Este fabulos. Îmi permiteți și... Vă rog. Legat de leu și de asta, păi ce a spus dumneavoastră cu devalorizarea leului, pentru mine, ca simplu cetățean, înseamnă răspunsul sau replica la taxa pe robor. Da. M-ați înțeles? Da. Deci cineva mai sus a dat replica în acest fel.
Așa o văd. Nu pot, pentru că prea sunt legate una de alta. Sunt legate, într-adevăr. Și îmi permite să dau mai departe exemplu. Da. Se spunea că în 1867 cu un leu puteai cumpăra 10 pâini. Un litru de vin era 0,40 de lei kilogramul. Un kilogram de carne costa 0,34 de lei, iar kilogramul de cartofi era, atenție, 0,05. Așa este. Pot să intervin și eu cu ceva? Vă rog. Într-adevăr, preiau această idee și eu am citit în, și în presa străină, se vorbea despre leu românesc și înainte de primul război mondial și între cele două războaie mondiale, au fost, dacă mi-aduc aminte, 4 monede în lume care au fost convertibile în aur. Da, 4 direct. Monede. Lira sterlină, dolarul, leul românesc și mai era. Nu mai era încă nici eu în momentul de față, nu mi-aduc aminte, dar într-adevăr leul românesc era... Deci acolo era. Economia românească și democrația românească era la nivelul Norvegiei și a Belgiei. Deci nu povești. Nu povești. Acum revin la problema cu suntem pregătiți sau nu suntem pregătiți. Domnul Răcănel a adus anumite amendamente critice că nu suntem pregătiți. Au fost mai puțin la președinție, mai puțin la asta. Vreau să spun că există o tendință, în special reperabilă la români, de a dihotomiza lucrurile. Adică ori e albă, ori e neagră. Nu este deloc, este totul. Extreme. Nu, exact, nu. Lucrurile sunt totdeauna, se găsesc pe undeva pe la mijloc. Adică realitatea este că în anumite domenii suntem pregătiți, în altele nu. Acum nu are rost în emisiunea asta să lămurim unde suntem mai pregătiți, unde... Era doar o discuție contextuală apropo de societatea românească. Exact. Și nu trebuie să transpunem problemele din România, care sunt mari și... Ne dor pe toți, asupra președinției noastre în Uniunea Europeană, pentru că nu prea au legătură. Acolo sunt probleme tehnice. Da, exact. Nu are nicio legătură cu diferendele de aici. Dar unii vor, mai ales, mă scuzați să termin, domnul Gherghina, unii, am văzut Ungaria și alte state care se plâng că noi nu merităm să fim la președinție, dar acolo sunt departe de valorile democratice. Îmi pare rău că o spun, dar asta este realitatea. Ei vor să ne cauzeze, să ne distrugă imaginea noastră. Imaginea, este un atac asupra imaginii noastre extraordinar. Eu l-am întâlnit acolo după 90 și am văzut că este unită axa asta, Berlin, Viena, Budapesta, unite cu Moscova, lucrează extraordinar de bine. Deci să nu ne lăsăm influențați de aici, să preluăm ideile lor. Ei ne atacă tocmai pentru a distruge România. Nu sunteți pregătiți și noi o preluăm. Nu e adevărat, suntem pregătiți în chiar mai multe lucruri, majoritatea, pentru că sunt probleme tehnice de conducerea Uniunii Europene. Am înțeles, vă mulțumesc. Deci, voiam doar să fac precizarea, a făcut-o deja domnul Cojocaru, exact ce voiam să spun, că ce a spus domnul Răcănel este corect, dar este o problemă paralelă, este altceva care ne macere din interior, nu direct legată de conducerea președinției Uniunii Europene. Da, până la urmă exact așa cum spunea și domnul Cojocaru. Cum a spus domnul Cojocaru, exact lucrul ăsta. Tehnice. Asta sunt tehnice. Spun, da. Întorcându-ne... Deci suntem pregătiți. Da, mulțumesc de răspuns. Întorcându-ne la problema noastră pe care încercăm să o discutăm, domnul Răcărăr spunea mai devreme că ați participat acum 2 zile, pe data de 8, la un eveniment în care trebuiau premiați tinerii de mâine, societatea românească de mâine, exact. Oamenii cu realizări deosebite în anumite domenii. Nu trebuiau premiați, au și fost premiați. Este vorba de gala studenților români din străinătate, care s-a ținut la Universitatea Politehnică din București, era la a 10-a ediție, jubileu, și unde cei mai buni studenți din România cu studii în străinătate vin în fiecare an, nu numai la Politehnică, și în alte părți, depinde unde se organizează, și primesc un anumit premiu. Da. Cei mai buni, cei al doilea, al treilea și așa mai departe. Această gală
emanat acum 10 ani de zile de un grup de inițiativă inimos, cu oameni de calitate. Să știți că sunt acuzați unii că sunt susținuți de ba de Soros, ba de nu știu ce, dar printre ei eu cunosc câțiva care sunt, nu cred, chiar dacă sunt finanțați de instituțiile lui Soros, sunt români adevărați. Dar și au realizări. Au realizări. Asta, prezentat asta, ceva. Exact, așa sigur. Este. Așa este. Și asta trebuie să apreciem. Am fost însă stupefiat că nici măcar la cei mai buni studenți din România care vor să se întoarcă acasă și care se manifestă plenar în fața noastră a tuturor venind nu pentru premiu, că da, unii n-au putut să vină să și-l preia, instituțiile statului, inclusiv președintele, guvernul României, președintele a trimis un emisar și a trimis un purtător de cuvânt și i-a citit un mesaj. Un punct bun, dar nu suficient, pentru că în anii trecuți a fost prezent el. Și dai un alt impuls acestor tineri, orice tineri, repet, câțiva dintre tineri aia au fost până în instituțiile statului, au fost și funcții de secretar de stat, sunt copii de ultrașcoliți. Deci, dacă nu avem nevoie și nu avem grijă de tine și de geniile astea, tinerile noastre, cum se aude? Cum se face noi să se întoarcă în România? Apropo de ce discutam mai devreme, exodul ăsta de tineret, după ce termină facultatea de medicină, doctori, pleacă. Sau după alte facultăți. Mă scuzați, pleacă. Domnul Răcănel, o societate condusă de mediocri nu e interesată să aducă... Să mențină elitele. Elite aici. Deci ei se bucură, deci... Păi vedeți, există un interes. Ce spune cu e simplu. Da, așa este. Îmi permiteți, dacă îmi dați voie, să vă citesc din ce a scris apropo de acest eveniment, pe scurt. Spuneți așa, citesc. Din păcate, prezența atât în sală cât și la nivel de conducere a țării a lăsat de dorit și s-a limitat din partea președinției, așa cum spuneați, cu un singur mesaj transmis prin doamna consilier de stat, Ligia Deca, care a fost binevenit, dar nu suficient privind importanța și jubileul acestui eveniment. Și vorbim aici de... Cum spunea și domnul Cojocaru, cum spunea și domnul profesor Gherghina mai devreme, vorbim de viitoarea elită românească, viitorii reprezentanți sau pilonii societății românești în care noi acum trăim și încercăm să facem lucrurile de așa natură încât să fie bine. Vă întreb pe dumneavoastră, domnule profesor, pentru că sunteți în sistemul medical și aveți în continuare foarte multe informații și feedback-uri, dacă pot să spun așa. Considerați că ceea ce se întâmplă acum în tot acest sistem medical, național, trebuie schimbat din nou din rădăcină sau este suficient să revină oamenii cu creiere ca să se poată face ceva? Multe lucruri trebuie schimbate. Sunt niște semne pozitive, trebuie să le recunoaștem. De exemplu, unul din semnele pozitive, chiar acum a anunțat doamna ministru, în interviu, l-am urmărit foarte atent, acum 2 zile, la televiziune, de exemplu, s-au deblocat posturile. Deci posturile au fost blocate în sistemul de sănătate din 2008-2009. Până acum, până la 1 ianuarie. Oare de ce? Da. Și atunci vă dați seama câte generații de specialiști au plecat. N-au avut un să lucreze, deci au terminat specialitatea și n-au avut posturi. Pentru că erau blocate. V-am dat un exemplu. Și exemplele pot continua pentru că sunt mult mai multe. Sunt mai multe. Ce ar trebui făcut, așa grosomod, mai trebuie să știți un lucru. Că noi funcționăm pe ordine de ministru sau ordonanțe de guvern. De exemplu, una din nenorocirile stării de sănătate a populației în România este în mediul rural. Așa este. Unde de 2 ori mai mult mor oamenii decât în restul țării de boli cronice. Din lipsa asistenței medicale. Pur și simplu din lipsa asistenței medicale în unele zone. Pentru că lipsesc, de pildă, 600 de medici de familie. Dacă cel puțin 1000 de pacienți ar avea fiecare, de 600 de mii membri ai societății, n-au la îndemână un medic de familie. Și la acest lucru, acum, în rezidențiatul care s-a dat în noiembrie-decembrie, s-au pus 300 de posturi pentru așa ceva, iar în Parlament s-a votat o lege că actualii medici de familie pot să-și deschidă cabinete și acolo. În zona rurală. Numai că vă fac precizarea că medicina de familie este o medicină privată și ea se bazează și pe câștig. Nu numai pe asistența medicală așa ca să o faci pentru sănătatea populației. Am înțeles. Ei au un număr limitat. Nu datorită lor că nu vor să consulte, ci prin faptul că nu sunt plătiți decât pentru circa 20 de consultații pe zi.
Păi ce ne ceea facem? Ce e infim, dacă stăm să ne gândim. Nu, dar în epidemia de gripă acum. Da, da, da. Bine, o colegă care m-a sunat, că m-a auzit vorbind acum câteva zile lucrul acesta la altă televiziune, și a spus, știți, dacă noi facem 30 de consultații, nu ne plătește 10 acum, dar dacă poi mâine avem numai 10, le adaugă pe cele 10. Dar, că se face cumulare. Da, cumulare. Numai că la noi, zilele acestea în spital, au fost între 140-170 de consultații pentru 4 medici de gardă. Vă dați dumneavoastră seama pe 24 de ore. Deci, să revenim. Deci, odată, mediul rural. Ce trebuie făcut? Deci, nu avem medici. Dar mai e o problemă, este asistența de specialitate. Adică policlinicile cu medici specialiști, care nu mai există publice decât 4%. Sunt cele private. Dar unde sunt? Păi la țară ce să facă? Nu, cine sunt, astea sunt orașele mari. Ca să zic așa, pacienții plătitori, că nu sunt. Da. Și atunci ele sunt în marile centre urbane. Și atunci, de exemplu, noi, societatea ADER, prin Departamentul de Sănătate care îl conduc, am propus să se organizeze cabinete de medici de familie publice în mediul rural. Iar pentru asistența de specialitate să se propună și să organizeze policlinici publice cu medici specialiști. Publice înseamnă că sunt salariați și sunt la dispoziția populației gratuit. Și unde să fie plasate? Nu pot fi la țară plasate, dar în localitățile apropiate și care să servească pe lângă populația urbană, populația săracă din cartierele mărginașe ale marilor orașe. Și un lucru care ar trebui să le facă pe toate și să le îndrepte și care lipsește la ora actuală este o nouă lege a sănătății. Noi ne conducem, am spus la începutul intervenției actuale, că ne conducem după ordonanțe și ordonanțe de guvern și așa mai departe. Nu avem o lege a sănătății decât din 2005. S-a încercat în 2012, a fost aproape știm, și a fost finalizat, a fost pusă în discuția publică, dar incompletă, pentru că a fost o dezbatere atunci la comisiile Parlamentului și chiar eu am semnalat că lipsește pentru sănătatea bucală, de capitolul ăsta lipsește din lege. Am înțeles. Știți? Deci nu avem o lege a sănătății actualizată și care să răspundă la toate nevoile. Nu se poate fără așa ceva să pornim la însănătoșirea sistemului societății medical. Până la urmă, sănătatea, așa cum spunea și dumneavoastră, domnule președinte Recănel, societatea românească, România în general, noi ca entitate, să spunem așa, ne bazăm pe sănătate, educație, societate civilă, unul dintre piloni, presa și, bineînțeles, partea juridică și apoi restul. Ne-am apropiat de final în momentul acesta și, așa cum obișnuiesc de obicei, vreau să vă las pe dumneavoastră să aveți un ultim cuvânt, un mesaj din partea fiecăruia către românii care se uită la noi în acest moment și trebuie să le reamintesc respectatorilor noștri că București TV din acest moment a devenit și post național de televiziune, nu mai este doar post local și nu va mai emite doar în București și în zona județului Ilfov, vom fi difuzați și la nivel național. Așa că, acum pe final, și am să vă rog pe dumneavoastră, domnule Cojocaru, apoi pe domnul Răcălin și pe domnul profesor, să transmiteți din punctul dumneavoastră de vedere un mesaj către noi, către cetățenii din această societate în care trăim, în care încercăm să facem lucrurile cât putem de bine, pentru a avea noi, cetățenii, o viață mai bună până la urmă. Esențialul este să se implice. Cum spuneam, JF Kennedy spune clar să nu se plângă un cetățean de guvernul pe care îl are dacă nu se implică și dacă nu votează cum trebuie. Și pentru a face asta, numărul 2 este educația civică, adică să se informeze. Cel mai important lucru, să se informeze. Din păcate trebuie mai multe surse, dar poate, cum se pierde timpul pentru tot felul de prostii, e bine să acorzi o oră în fiecare zi informațiilor. Internetul te ajută, sunt site-uri foarte bune unde afli lucruri pe care la televiziunile naționale sau în alte părți nu le poți accesa. Deci informarea este baza, esența cetățeanului care știe ce vrea și ce guvern își dorește pentru binele său. Vă mulțumesc. Ne grăbim puțin, dacă vă rog, domnule Recănel, mesajul nostru. Dragi români, treziți-vă,
conștiința, în primul rând, națională, în aceste zile eminesciene, aș putea spune, în care îl omagem pe Eminescu, cum spuneam mai devreme și astăzi am fost prezent la două simpozioane, să nu credeți că Eminescu sau a murit și nu mai există alți eminești, să nu credeți că poporul român e lipsit de demnitate și de patriotism, dimpotrivă, marea majoritate sunt români adevărați, patrioți, atât cât cunosc eu și cu siguranță împreună, dacă ne vom implica, cum spunea colegul nostru, pentru că fără implicare și sunt acasă, nu vom putea învinge niciodată, dar cu implicare din partea fiecăruia dintre noi vom ajunge acolo unde ne dorim. Pentru că eu personal sunt mândru că sunt român și sper ca fiecare dintre noi să ajungem să fim mândri de țara asta, care este frumoasă, ne-a dat viață aici și trebuie să o apărăm așa cum strămoșii noștri ne-au apărat pe noi și ne-au adus zilele noastre așa cum ne vedeți. Vă mulțumesc, domnule președinte. Domnule profesor, un minut. Vă mulțumesc pentru invitația la această dezbatere. Aș vrea să spun în final, apropo de faptul că am vorbit mai mult de sănătate, de societate civilă, de învățământ. De fapt, am vorbit de nevoile fundamentale ale omului, așa cum le-a stabilit colectivul de la Roma, clubul de la Roma în anii 70. Și anume, mi-aș permite să le rememorez. Primul este adăpostul, este locuința. Deci tot ce vizează activitatea socială în societățile civile, tot ce vizează politicul, trebuie să vizeze aceste nevoi fundamentale ale omului, că ăsta e scopul și al societății civile și al politicului, să amelioreze viața. Și atunci, ăsta e prima nevoie fundamentală. Nu se poate supraviețui fără asta. După aceea, alimentația. Tot ce ține de producție, de comerț, să nu mai fim, cum să zic, cetățeni de mâna a doua în Uniunea Europeană din punct de vedere al alimentelor care sunt livrate din alte țări, ci să fim la oaltă cu toți, de o singură categorie. Deci este al doilea. Și aspectul ăsta, că suntem la bon pro-orient, era și pe vremuri treaba asta. Deci asta al doilea lucru. După aceea vine sănătatea, ca nevoie fundamentală. Nu poți clădi nimic din celelalte fără această sănătate. Și în al treilea rând, instrucția și educația, pentru ca fiecare cetățean să dobândească instrumentul de a supraviețui și de a se întreține singur și a fi de folos societății. Eu vă mulțumesc foarte mult, domnule profesor Ioan Gherghina, vă mulțumesc, domnule președinte Petre Răcănel și, bineînțeles, domnule Eugen Cojocaru. Și noi vă mulțumim. Am să vă rog pe dumneavoastră, domnule Cojocaru, să vă smulg o promisiune, să ne revedem pentru a mai discuta și cu alte ocazii despre multe alte lucruri pe care dumneavoastră le faceți. Cu plăcere, vă mulțumesc. Acestea fiind spuse, dragi telespectatori, iată că în această seară s-a discutat mult, s-a discutat despre lucruri concrete, s-a discutat despre ce trebuie să facem noi și este foarte important și sunt optimist, așa cum sunt de obicei, și vă spun o seară frumoasă și să ne auzim și să ne vedem săptămâna viitoare. La revedere!